Bă, ce se întâmplă? Unde sunt, bă? Ha? Bă, stai, ce? Mă, ce e aia? Bă! Bă! Ai pus-o pregătită. Pregătește arma. Verity! Mi-ai făcut toată ziua numai rău. Eu trebuie să Mama, bă, nu mai am oxigen acolo. Nu, stai, te rog, nu mai am glanțe. Te-am doborât. Ha, vezi că te-am doborât eu. Gata, pornește. Vai, dar ce s-a întâmplat? Unde-i prietenul meu? Oh my god. Oh my god, trebuie să ne tragă ăsta. La revedere. Da, un pic. Haide să te iau și te duc la doctor. Stai un pic. Acum, hai. Așa că... Mama, bă, a fost o luptă chiar bună. Le-am topărât pe Verity. Bine, aia, bravo. Doare așa de mult piciorul. Mama. Trebuie să vedem o dată. Da, aici. Așa. Bă, ce m-a durut piciorul. Te doare mâna. Da, și piciorul, dar nu știu de ce n-apare. Uite aici piciorul. Și rupt. Craniu. Un pic. Craniul e ok, doar că piciorul și mâna. Ruptă. Ok. Bă. Cred că nu o să mai pot să îmi puști niciodată. Ok. Dar acum ce facem? Dacă am scăpat de Verity. Mă, ce e aia? Bună seara! Poftim? Bună-ziua, cu ce te pot ajuta? Îmi doare piciorul și mâna. Oh. Stai. Cred că aia mi s-a părut.